versete pe care noi le citim într-o altă prejurare. Și nici de cum la binecuvântare. Ioan capitolul 14, versetul 15 la 18. Spune, să ascultăm, dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele. Și eu vă ruga pe Tatăl și El vă va da un alt mângâietor care va rămâne cu voi în viață. Ce spune cuvântul? Va rămâne cu noi în viață. În alte cuvinte, va fi întotdeauna cu noi. Mai pe românește. Întotdeauna, în orice moment. Și spune cuvântul, și anume, Duhul adevărului pe care lumea nu-l poate primi, pentru că nu-l vede și nu-l cunoaște. Dar voi îl cunoașteți, că își rămâne cu voi și va fi în voi. Acest Duh Sfânt, care ai nevoie să te călăuzească, spunea Domnul Iisus, va fi cu voi, pe unde mergi tu, merge El, ce vorbești tu, El te aude, unde te uiți tu, El te vede. Acesta este Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, este prezența dumnezeiască în viețile noastre. El ne va călăuzi în toate lucrurile. Păi înseamnă că este dispus să ne călăuzească și în educația copiilor noștri. Sunt versete o grămadă în Biblie. Sunt exemple. Dar aș vrea să vă spun, aș vrea să vă întreb, care este exemplul nostru în casă? Cum ne văd copiii noștri? Aici la biserică, dragii mei, toți aveți fețe de sfinți. Sunteți așa de frumoși, mai ales că veniți bine îmbrăcați, aranjați, unii stau foarte serioși pentru că punem în casa Domnului, așa este bine. Dar aș vrea să vă întreb ceva. Acest Duh Sfânt pe care îl simțim în biserică, care lucrează în biserică, care cercetează biserica, are loc, are aceeași onoare și în casa ta? Se simte în casa ta prezența lui Dumnezeu? Sau în casa ta telenovelele au numărul 1? Sau în casa ta internetul este pe locul numărul 1? Sau orele pe care tu le investești, în loc să le investești în a-L întreba pe Duhul Sfânt cum trebuie să te duci copiii, timpul acesta îl folosești în alte lucruri. Copiii noștri pot să spună cât de unși suntem noi aici la Amvon. Copiii voștri pot să spună cât de unși sunteți când cântați. Aici suntem toți frumoși, cântăm, slăvit să fie Domnul, ne rugăm, închidem ochii. Ne văd copiii noștri în casă rugându-ne? Ne ascultă copiii noștri în casă cântând cântările lui Dumnezeu, mame, părinți, tați? Aceasta este călăuzirea Duhului Sfânt. Aceasta este nevoia pentru secolul 21. Dacă nu o luăm în serios și nu lăsăm pe Duhul Sfânt să intervină în casele noastre, o să ne pierdem casele și copiii. Dragii mei, tehnologia avansează. Copiii noștri ziua de mâine o să folosească internetul cum noi am folosit bicicleta aia de pe vremea lui bunicu. Copiii noștri o să lucreze și o să facă toate activitățile prin internet. Cine este cel care se roagă înainte ca copilul tău să intre în internet? Cine este cel care spune, Doamne, călăuzește, Doamne, păzește copilul? Vreau să văd ce vezi, vreau să văd unde te uiți, vreau să văd ce faci, vreau să văd ce studiezi, vreau să văd ce înveți, vreau să fiu interesat, vreau să fiu implicat în educația ta. Cuvântul putem să facem o dată sau de 2 ori. Sunt copiii noastre care stau în biserică pentru că i-ați obligat să vină. Unii vin pentru că le-ai promis că le pun pe bicicletă. Dar vine vremea la 18 ani când o să spună, n-am nevoie de religia ta, n-am nevoie de Evanghelia ta. Știți de ce? Pentru că vrem ca ei să facă ceea ce noi vrem să facem. Și nu l-am lăsat pe Duhul Sfânt să-i cerceteze, să-i ajute, să-i călăuzească. Pentru că noi nu ne lăsăm călăuziți. Scrieți pentru ca să citiți acasă, Efeseni capitolul
capitolul 6, versetul 4, Proverbe, capitolul 22, versetul 6, iar eu voi citi Proverbe, capitolul 21, versetul 15. Proverbe, capitolul 29, versetul 15. Spune, nu iau și certarea, dau înțelepciune, dar copilul lăsat de capul lui face rușine mamei sale. Când se înmulțesc cei răi, se înmulțește și păcatul, dar cei buni le vor vedea căderea. Pedesește-ți fiul și el îți va da o dignă și îți va aduce desfătarea sufletului. Când nu este nicio descoperire dumnezeiască, poporul este fără frâu, dar ferice de poporul care păzește legea. Ce-am făcut noi pentecostali? Am luat versetul acesta, l-am scos și l-am adus în biserică. Și am spus, este nevoie ca în biserica noastră să fie proroci. Și de multe ori le arătăm cu degetul unul pe celălalt, sau le arătăm cu degetul pe baptist, sau le arătăm cu degetul pe ceilalți. Nu, noi avem proroci în biserică. Dragii mei, locul numărul 1 al descoperirii dumnezeiești trebuie să fie în casa ta. Locul unde care Dumnezeu să se descopere, locul în care Dumnezeu să vorbească, nu este necesar aici în biserică. Este de folos. Nu mă înțelegeți greșit. N-ai vrea să fiu greșit înțeles. Eu cred în lucrarea Duhului Sfânt. Eu cred în lucrarea prorocilor. Eu cred în călăuzirea Duhului Sfânt. Dar deci, la ce îmi folosește să am proroc în biserică și casa mea este un dezastru? Casa mea este văișomar. Noastră ca și tați și noastră ca și mame, noi ca și părinți, avem nevoie de descoperire din partea lui Dumnezeu. Avem nevoie de călăuzire din partea lui Dumnezeu. Avem nevoie ca Duhul Sfânt să ne vorbească. Când a fost ultima dată că ți-a vorbit Duhul Sfânt? Ai, nu știu. Când m-am căsătorit, mi-a spus o prorociță, da, văd două flori care se întâlnesc, se unesc la altar. Da, slăvit să fie Domnul! Și așa ne-am unit și ne dăm seama că viața de familie este mult mai mult decât împlinirea unei prorocii, care probabil că cineva a avut o zi nu prea bună dimineața când s-a trezit. Am distrus lucrarea Duhului Sfânt. Am făcut de râs pe Duhul Sfânt de multe ori, pentru că ajungem, facem noastre rugăciune, bum! Începem să vorbim în alte limbi. Eu cred în vorbirea în alte limbi, ca să nu mă înțelegi greșit. Cred în lucrarea Duhului Sfânt. Dar dacă gura ta, dacă gura mea aici vorbește în alte limbi și acasă zbear la copii și acasă îi spun la copii pe prost, că nu-i pune nimica, dragii mei, ce ai primit aici nu-i de nicio treabă, n-are rost să fii pe lista celor care să meargă în cer. Eu mi-aduc aminte, și nu știu cum am spus aici sau în Quintanar, sunt mulți care să-ți bat în toate să fie pe lista celor botezați cu Duhul Sfânt. Nu, cât mai sunt? Cât s-a primit? Cât s-au primit chiar la noi? 400, 50, 70, 80. Ui, slăvit să fie Domnul, mai sunt încă 15 în biserică să primească toți. Dragii mei, noastră ce credeți că ne putem râde de Duhul Sfânt? Noastră ce credeți că dacă spun 4 cuvinte în altă limbă și le bolborăsești, e asta e totul. Adevărata lucrarea Duhului Sfânt arată trăirea. Adevărata lucrarea Duhului Sfânt arată roadele pe care le dai prin ceea ce ai primit. Nu sunt împotriva nopților de rugăciune. Nu sunt în contra că nu-s de acord cu... Nu mă înțelegeți greșit. Dar dacă aici ești ceva și afară ești altceva. Noi am fost păstori de tineret înainte de a păstoria cu biserica Casa de Vasul Macaron. Și eu m-am întâlnit cu... O trebuie să ne rugăm pentru copii ai părinților care erau în slujba bisericilor noastre. Oameni ordinați, oameni care slujau, oameni care se urcau aici și cântau spre slava Domnului. Și spunea copilul, băi, dacă tu ai auzit-o pe mama dimineața, când pierde toate răbdările și începe să zbiere și să strige, de ce nu-i mama? De ce nu vorbești așa de frumos ca și când cântă? Dacă toate e îngeraj, ai, fraților, vin să vă cânt o cântare spre slava Domnului. Și copilul se întâlnește și zice, asta e mama sau cine? Eu nu o recunosc pe mama. Vine tata la ambon, slăvit să fie Domnul, fraților, vin să mă urez din partea lui Dumnezeu. Și copilul ce mă, ăsta e tata? Ăsta e tot ăla pe care îl cunosc în casă? Îi vorbește urât la mama, îi vorbește urât la soacra, îi vorbește urât la socru, îi vorbește urât la cumnata, vorbește rău pe vecinul, vorbirea lui este un dezastru. L-am văzut cu băutură în mână, îl văd cum îi jură, îl aud că vorbește
Copiii ce văd, aia fac. Să nu-ți aud gura că vorbești rău de cineva. De unde învață să vorbească rău? Dar dacă în casa noastră este prezent Duhul Sfânt, dacă în casa noastră este prezentă și luiaua, și învățătura, dar și descoperirea, Dumnezeu nu ne lasă de râsul lumii. Nu iauă, corecție și descoperire. Uniți-le acestea și o să vedeți cum Dumnezeu o să ne crească copiii, chiar și în secolul 21. Chiar și când mi se pare că lucrurile ne înaintează pe noi, care cât de cât știm ceva, mult mai puțin știau ai noștri. Dar aș vrea să vă spun, pot ei să știe tehnologie, pot ei să știe cum se folosește un calculator, pot ei să știe multe lucruri. Dar dacă tu, prin descoperirea pe care Dumnezeu ți-o dă, prin revelația, prin înțelepciunea pe care Dumnezeu ți-o dă, o să te poți înainta lor și o să le spui, copile, asta e greșit. De unde știu? O fac toți colegii mei. Hai să ne rugăm înaintea Domnului. Hai să cerem călăuzirea lui Dumnezeu. Hai să lăsăm pe Duhul Sfânt să călăuzească casa noastră. Amin. Trebuie să fim exemplu spiritual pentru ei. 1 Corinteni, capitolul 11, versetul 1. Atâtea versete pe care le mai am scrise și pe care am putea să vorbim, le las pentru că timpul înaintează și aș vrea să mergem la 1 Corinteni, capitolul 11, versetul 1. Dar mie îmi place, eu cu titlurile nu spre de acord. Nu pentru că aici ai ținut averea tare, nu. Nu mă înțelege greșit. Titlurile au fost puse mult mai încoace decât după ce a fost scrisă Scriptură. Da? Și atunci mie îmi place să citesc versetul un pic mai înainte și după. Nu doar versetul care cel mai mult le interesează. Chiar dacă versetul bază este 1 din 11, capitolul 11, dar am vrea să citim versetul 31 din capitolul dinainte. Deci, fie că mâncați, fie că beți, fie că faceți altceva, să faceți totul pentru slava lui Dumnezeu. Unde mâncăm cel mai mult? Ne aflăm la restaurante, noi acasă. Unde bem cel mai mult? Apă. Noastră, la restaurante. Eu și familia mea, acasă. Unde este această activitate? Unde se poate îndeplini mai mult această activitate? Acasă. Să faceți totul spre slava lui Dumnezeu. Citesc, să nu fiți pricină de păcătuire, nici pentru iudei, nici pentru greci, nici pentru biserica lui Dumnezeu. 33. După cum mă ținesc și eu, în toate lucrurile, să plac tuturor, căutând nu folosul meu, ci a celor mai mulți, ca să fie mântuiți. Dacă te place să predici Evanghelia, să evangelizezi, să vorbească vecinilor despre Dumnezeu, da mulți. Dar primul loc în care trebuie să predici Evanghelia și prima dorință, așa cum spuneam fratele înainte, este ca copiii noștri să fie mântuiți. Acum vedem versetul pe care am spus înainte. Apostolul Pavel spune, călcați pe urmele mele, întrucât și eu calc pe urmele lui Hristos. Câți dintre noi putem să spunem că Apostolul Pavel nu unei biserici? Prima dată, bisericii din casa noastră. Nu unui grup de tineret, nu unui grup, unei școli biblice, de școli duminicale, ci în primul rând celor care sunt mai apropiați nouă. Ei văd adevărata noastră trăire. Și Apostolul Pavel a spus, călcați pe urmele mele. Dar de ce? Pentru că spune cuvântul. Pentru că întrucât eu calc pe urmele lui Hristos. Putem să spunem la fel și noi? Putem să fim această referință spirituală pentru ai noștri, pentru copiii noștri? Ca eu să cunosc care sunt urmele lui Hristos, am nevoie de călăuzirea lui Dumnezeu. Am nevoie de a fi plin de
Sfânt și a face întru totul voia lui Hristos. Ca eu să pot să spun lui Elias sau fiului meu Aron sau oricare dintre copiii noastre, să poți să spui copilului tău: fiule, calcă pe urmele mele, nu pentru că eu sunt cel mai bun, nu pentru că tatăl tău are mulți bani, nu! Nu pentru că te-am adus în Spania, nu! Ci să poți să spui: întrucât eu calc pe urmele lui Hristos. Dacă Hristos a lăsat felul de trăire, eu calc pe urmele lui Hristos. Modelul de trăire a copiilor noștri suntem noi. Dar modelul nostru de trăire este Hristos. Și de fiecare dată când ei se uită să meargă înainte, să ia decizii, învață. Dacă Tatăl i-a cerut călăuzirea lui Dumnezeu în tot ce a făcut, să fac și eu ca Tată, să-i cer călăuzirea lui Dumnezeu în tot ceea ce fac. 1 Corinteni, capitolul 4, versetul 14, 15 și 16. Nu, 1 Corinteni, capitolul 4, da? Dacă am zis bine. 1 Corinteni, capitolul 4, versetul 14. Spune Apostolul Pavel: nu vă scriu aceste lucruri ca să vă fac de rușine, ci ca să vă sfătuiesc ca pe niște copii prea iubiți ai mei. Chiar dacă ați avea 10.000 de învățători în Hristos, totuși nu aveți mult mai mulți părinți, pentru că eu v-am născut în Hristos Iisus prin Evanghelie. De aceea vă rog să călcați pe urmele mele. Avem exemple biblice de oameni care au putut să spună: călcați pe urmele mele. Modelul nostru de trăire trebuie să fie Hristos. Și acum aș vrea, în sfârșit, către sfârșit, să mergem un pic la pasajul pe care l-am citit la început. Nu aici încep predica. Stați liniștiți, pentru că unii le intră somnul și se gândesc la mâncare, la sarmale. Fapte, capitolul 6, versetul 3. Hai să citim un pic aici. Fapte, capitolul 6. V-am făcut să căutați în Biblie. Am văzut foarte domn, nu? Cu scrisul pe perete. Și atunci am zis: haideți să căutăm în Biblie. Chiar că știu că ne-am citit în Biblie acasă. Fapte, capitolul 6, versetul 3. Fratele spunea despre Elias că el vrea ca și nepotul lui să fie un Ilie. Nu? Ilie a fost un om al lui Dumnezeu. Vrem copiii noștri să fie oameni ai lui Dumnezeu. Și cu acest exemplu final, eu termin. Dacă s-a înregistrat, aș vrea ca să faceți să ajungă la cât mai mulți părinți să înțeleagă cât de important este Duhul Sfânt în educația și în învățătura copiilor noștri. Probabil că părinții acum care au copii la binecuvântare nu și-aduc aminte tot ce am spus. Eu când m-am căsătorit, mi-aduc aminte de 2 sau 3 lucruri ce s-a predicat la mine la nuntă. Probabil că ce s-a predicat la binecuvântare la unul dintre copii, nu mi-aduc aminte de tot. Dar este bine să-ți aduci aminte că acest cuvânt niciodată nu o să fie în afara modei. Întotdeauna să fie actual și de nevoie pentru viața ta. Uitați cum era Filip. Spune cuvântul lui Dumnezeu, versetul 3, capitolul 6 de Fapte: de aceea, fraților, alegeți dintre voi 7 bărbați. Numărul 1. Cum trebuie să fie în cazul acesta părintele? Vorbiți de bine. Când zic tatăl, mă refer atât la tată cât și la mamă. Numărul 2. Plin de Duhul Sfânt. Când nu ești plin de Duhul Sfânt, ești plin de alte lucruri. Și fără călăuzirea Duhului Sfânt, nu o să știi cum să-ți duci copiii. Numărul 3. Înțelepciune. Vorbiți de bine, plin de Duhul Sfânt și numărul 3, înțelepciune. Acesta a fost Filip. A fost chemat în lucrare, un om al lui Dumnezeu, un om când predica el, oamenii se pocăiau. Dar am citit un cuvânt din Fapte 21. A
Apostolul Pavel a zis, băi, mergem spre Ierusalim. Prin casa cui trece? Unde o să ne oprim? În casa lui Filip. Haideți să vedem un pic cum era casa lui Filip. Spune Filip Evanghelistul, care e unul dintre cei 7 și a îngăduit la el. El avea 4 fete, fecioare, care proroceau. Cum erau fetele lui? Fete care îl iubeau pe Dumnezeu. El era evanghelist. El mergea dintr-o parte în alta, predica într-o parte în alta. Dar el nu și-a lăsat casa la o parte. Primul loc în care el a trăit viața și relația cu Duhul Sfânt a fost în casa lui. Primele persoane care au văzut în el că este plin de Duhul Sfânt și că merită să fii plin de Duhul Sfânt și să cauți darurile Domnului au fost fetele lui. Cât dintre noastre n-ați vrea să aveți case ca acestea? Să zică Marele Apostol Pavel, vreau să rămân în casa ta. Nu este o casă la voia întâmplării. Este o casă în care este plăcut să poposești. Dar nu doar atât. Este o casă în care Filip și-a făcut, a împlinit responsabilitatea de tată și el a transmis fetelor lui ce înseamnă o relație strânsă cu Duhul Sfânt. În așa fel încât s-a împlinit ceea ce a spus Ioel prin cuvântul lui Dumnezeu, prin cuvânt de prorocie. Fetele și fiicele și fiii voștri vor proroci. În casa lui se împlinea Scriptura. Finalul acestui mesaj este următorul. Dacă îl lăsăm pe Duhul Sfânt să ne călăuzească, în casele noastre se va împlini Scriptura. În copiii noștri se va vedea împlinirea Scripturii. Sunt mulți care aud predicile, sunt mulți care aud mesaje, sunt predici foarte frumoase pe internet, în toate părțile, dar rezultatul nu este acesta. Trebuie să mergem la împlinirea ei. Este doar acolo unde Cuvântul lui Dumnezeu ia viață, unde Cuvântul lui Dumnezeu se vede rezultatul, se vede fructele, se vede roadele. Și eu vreau ca și casa ta, frate Savin și sora Mirela, să fie casa în care, în următorii ani, să se vadă nu împlinirea dorinței soacrei, nu împlinirea dorinței mamei, că vrea să-și vadă copilul frumos sau bine îmbrăcat. Sunt lucruri frumoase. Nu dorința tatălui să vadă copilul, că știu eu, e șofer de camion sau are o firmă mare sau știu eu. Ca în casa voastră să se vadă împlinirea Scripturii. Ori de câte ori cineva se îndreaptă spre casele noastre, să poată să spună, eu văd în casa lui Doru, în casa fratelui Nelu, în casa fratelui Sabin, se împlinește Scriptura. Se vede împlinirea Scripturii în casele lor. Câți vor din locul acesta să se vadă împlinirea Scripturii în casele noastre, în copiii noștri, în relațiile noastre de soț și soție? Haideți să ne rugăm înainte lui Dumnezeu. Eu aș vrea să fac o rugăciune pentru că aș vrea ca Dumnezeu să facă acest cuvânt să nu fie uitat. Vă invit să ne ridicăm pe picioare și doar câteva cuvinte. Simt pe Duhul Sfânt să facă această rugăciune, să nu uiți ce a vorbit Dumnezeu. Să fii sincer, să zici, Doamne, am nevoie să fiu călăuzit de Tine. Tată, îți mulțumesc pentru Evanghelie, îți mulțumesc pentru că Tu ai vorbit inimilor celor care au vrut să asculte. Doamne, mă rog pentru cei care, în timp ce vorbeam, ei vorbeau cu gândurile lor alte lucruri în afara Scripturii. Mă rog ca Tu să-i mântuiești, ca Tu să-i ierți. Mă rog pentru cei care, în timpul predicii, încă mai cârtesc în inimile lor. Te rog, Doamne, ai milă de ei și cercetează. Iar pentru cei care au luat cuvântul Tău ca o armă, care au luat cuvântul Tău ca o hrană pentru ziua de astăzi, binecuvintează
împlinirea Scripturii să fie în casele noastre. Dacă lumea din jurul nostru, poporul spaniol, se uită la noi, nu se ne vadă că suntem buni, nu se ne vadă că suntem foarte înțelepți, nu se ne vadă că ni se dă bine cum să câștigăm banii, ci să vadă noi că trăim Scriptura și că Scriptura se împlinește în casele noastre. Doamne, vrem ca și copiii noștri să prorocească, vrem ca socrii noștri, bătrânii bisericii să aibă visuri, vrem ca lucrarea Duhului Sfânt să fie prezentă și în secolul 21, și în anul 2013, și în vremea aceasta, Doamne. Ajută-ne să nu fie doar o emoție, ci să fie o trăire după voia Ta. Amin. Domnul să vă binecuvânteze. Domnule, ridicați în picioare și frații care laudă să pregătească dintre cântare. În timpul acesta invit pe fratele să fie cu Maria, să fie la față și pe un fratele Nedu, de o pregătesc cu vecinul acesta. Domnul i-a vorbit lui Moise și a zis: vorbește-le lui Aron și fiilor lui și spune-le: așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți: Domnul să te păzească, să te binecuvinteze și să te păzească Elias. Amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine Elias. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea Elias. Amin. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta. Amin. Amin. Acum fratele meu se va ruga și dorim ca Domnul să fie acela care să asculte și Domnul să fie acela care să binecuvinteze așa după cum numai El poate binecuvânta. Tată din cer, îți mulțumesc în toată inima. Acum înțeleg de ce Tu mi-ai dat acest cuvânt. Împreună cu biserica, Tată, te rog ca Tu să-l binecuvintezi pe Elias. Te rog să binecuvintezi viața lui. Fără un proroc al Tău. Un om care să aibă descoperire cerească. Să fie un tânăr care să fie călăuzit de Duhul Tău cel Sfânt. Un tânăr care să Te iubească pe Tine. Păzește-l, Tatăl. Păzește-l, binecuvintează. Întinde-ți mâna Ta de Dumnezeu peste el
și binecuvintează-l. Cu biserica vrem să-l binecuvântăm, cerem binecuvântarea ta. Noi nu-i botezăm la vârsta aceasta, dar cred că o să ajungă și la botez. Tată din cerul, te rog ca tu să-l binecuvintezi. Am învățat modelul tău, Iisuse drag. Tu îi luai pe copii și îi binecuvântai. Tu îi luai pe copii în brațe și cereai binecuvântarea Tatălui peste ei. Noi vrem să cerem binecuvântarea peste Elias. Vrem să-l binecuvântăm din toată inima. Binecuvintează-l cu sănătate. Binecuvintează-l cu o creștere normală. Să fii un copil bun la școală. Să fii un copil care să te iubească pe tine. Să fii un evanghelist și un proroc, un om al tău, Tată. Te rog din toată inima ca tu să-l binecuvintezi până la pașii căsniciei și de acolo înainte, să facă totul după voia ta. Elias a avut nevoie de tine. Omul acela pe care îl găsim în Biblie a fost un om, așa cum am văzut în dimineața aceasta, Tată, care te-a iubit și care s-a lăsat călăuzit. Noi îl binecuvântăm pe Elias și eu cred din toată inima că el se va lăsa călăuzit de tine. Părinții se vor lăsa călăuziți de tine. Binecuvintează cei doi părinți. Îți mulțumesc pentru această frumoasă lucrare pe care eu am făcut-o. Dorim ca tu să le binecuvintezi copilașul. Te rog să-i binecuvintezi pe ei. Binecuvintează pe Sabin. Dă-i înțelepciune. Dă-i putere de muncă. Folosește-le lucrarea ta. Ca mulți alții să vadă că în casa lui este prezentă prezența lui Dumnezeu. Binecuvintează-o pe Mirena, folosește-te de viața ei, binecuvintează-o ca și mamă, întărește-o. Doamne, să fie o femeie a rugăciunii, să fie o femeie care să pătreacă ore în șir în timpul zilei de vorbă cu tine, să fie o femeie a cântării, care să cânte cântări spre slava ta și copiii, cei care vor mai veni, să vadă că sunt părinți care te iubesc pe tine. Eu cer binecuvântarea peste această familie și peste acest copil și îți mulțumesc, Doamne, cu biserica îl binecuvântăm. Binecuvintează-l pe Elias. Amin. Aș dori acum cu toată biserica să stăm înaintea Domnului și să mulțumim Domnului pentru timpul ce l-am petrecut aici, pentru prezența Domnului, să mulțumim pentru tot ce ai slujit, să mulțumim Domnului pentru toată